Ține-o! Trage, Deni, gata! Nu! Trebuie să dea pe nicet! Să trage, că trebuie să însemneze ceva pentru să modifice acolo patul. Trebuie să modifice patul și trebuie să însemne. Să da pe înseamnă nu să desfaci, să rulezi. Dar mai văd după net. Mai văd pe loc. Tu, Denisa. Adu-la ața, Denisa. Să fie, Denis, să fie ața dreaptă ca să vadă linia care urmează. Apără, Deni. Nu te asculta de toată lumea, să zice tată tot fă. Dacă-i paiasul. Stai, haideți repede să vedeți! Curaj! Râs sau plâng? Nu lasă ceva, nu mai să fac o fată să plăgă de ziua aia, și la... Să nu mai înclinată toată că e-ai supărat, nu-i mai de ascultă, nu-i pe tine. Hai jos! Hai jos! Hai jos! Acum o să pun muzica! Ce tot zice? Urmează semnică, știi?